Bună dimineața! Azi e o zi tristă. Aseară am aflat că Ion nu mai este printre noi și e trist. Fac asta pentru că foarte multe mesaje sunt în care mă întrebați dacă este adevărat. Credeți-mă că nimeni nu ar face o glumă pe tema asta. Da, din păcate este adevărat. Eu nu știu foarte multe detalii. Știu doar că a făcut infart și efectiv a căzut din picioare și a murit. Medicii au încercat să mai facă ceva, să-l resusciteze, dar nu s-a mai putut face nimic. Asta e tot ce știu eu de la familia mea. Da. Suntem triști cu toții. Cred că nu numai noi. Cred că mulțimea de oameni care l-a plăcut pe Ion și l-a îndrăgit pentru starea de bine pe care ne-o dădea mereu. Să ne rugăm pentru sufletul lui. Așa de supărată că a venit ea acum acasă și îmi zice: știi ce s-a întâmplat? A murit Ion șmecherul.